Soarele este un mare maestru. Când apune, aduce liniște. Când răsare, aduce speranță. Bună dimineața, razele dimineții! Mădălina Mitu spun astăzi prezent pentru această ediție, unde m-am gândit să invit pentru dumneavoastră un creator și un om iubitor de creații pentru cultura noastră, de muzica populară și de portul nostru. Cartea de vizită a românului în străinătate este chiar ea. Îi spun bun venit în premieră la matinalul artistei, doamna Rodica Pentoiu. Bună dimineața, doamna Rodica! Bună dimineața! Mulțumesc pentru invitație din suflet. Cu mare drag, doamna Rodica, și am mare emoții, dragii mei telespectatori, căci ce credeți? Atunci când ai multe dorințe și tot timpul spui îmi doresc ceva, îmi doresc, vreau cu ardoare, la un moment dat, ce credeți? Universul aude, Dumnezeu aude și îți îndeplinește aceste dorințe. Și vreau să vă spun că radiez de fericire în această dimineață, pentru că doamna Rodica are o inimă atât de mare și un suflet atât de bun, încât atunci când mi-a spus că este o colecționară de costume, de și are o colecție impresionantă acasă despre care o să vorbim și despre, bineînțeles, muzică, și i-am zis, doamna Rodica, de când îmi doresc și eu bineînțeles cum fac eu de obicei, și doamna Rodica mi-a îndeplinit în sfârșit această dorință, doar că ce credeți, dragii mei telespectatori, o să am de muncă și de furcă, pentru că imediat o să vi le arăt. Am primit 3 I și trebuie să-mi aleg una. Deci o decizie mai dificilă nu putea exista alta decât aceasta, să alegi o ie. Păi cum poți să alegi când toate sunt superbe și se vede că au și ceva istorie, adică nu sunt moderne, sunt ii autentice. Și cu această ocazie, dragii mei telespectatori, după ce ascultăm vremea, o să am nevoie de ajutorul dumneavoastră, pentru ca să vă prezint aceste i și vreau să mă ajutați să-mi aleg una, așa că o să votați pentru mine ce ie să-mi aleg de la doamna Rodica. Cadou am primit și vreau să vedem ce să aleg, că eu nu știu ce să aleg, așa că vă las pe dumneavoastră să decideți pentru mine. Imediat am să vi le arăt după vreme. Sunt mai pregătită ca niciodată să revenim în direct la matinalul Fi Antenă după ce am ascultat vremea din județul Vâlcea. Spun asta pentru că în această dimineață, vă spuneam mai devreme, mă repet pentru cei care ați deschis televizoarele puțin mai târziu, că vă aștept pe pagina de Facebook Antena 3 Vâlcea să mă ajutați în această dimineață să-mi aleg o ie adevărată, o ie autentică primită din partea doamnei Rodica Pentoiu, o adevărată iubitoare de creații autentice, de portul popular, de cântecul popular, și are o adevărată comoară acasă la dânsa, acolo în Berbești, mi-a spus doamna Rodica, nu? Da. Câte ii aveți? Am 232 de i. 230? Da. Și costume populare? Și costume mai puține, dar totuși 2 servante pline. Vreau să-mi spuneți, sunteți dumneavoastră le și creați sau le cumpărați și le refaceți? Cum aveți? Eu le și recondiționez, le fac și de la început, absolut, pânză albă. Wow. Pânză albă, deci și cu asta mă ocup. Deci și colecționez din toate satele, ca să ajungi la numărul ăsta nu a fost ușor. Nu a fost, așa este. Dar, doamna Rodica, îmi spuneați la un moment dat că în colecția aceasta impresionantă pe care o dețineți la dumneavoastră, aveți ii foarte vechi. Cu ce vechime au aceste ii? Păi cea mai veche are 141 de ani. 141 de ani. Da, de asta nici nu, de îmbrăcat nici nu mai vorbesc, dar nici nu prea iau așa, pentru că e fragilă totuși, deci abia o țin acolo așa. Ea nu arată rău, dar e sensibilă, știți? Vreau să-mi spuneți așa câteva secrete, doamna Rodica, cum poți să păstrezi această ie, de fapt, cât mai mult timp, să se mențină, cum să zic, cât mai ok, să nu se deterioreze, să nu... Da. Ce sfaturi aveți pentru cei care iubesc
eu știu, portul popular, iile și mai ales pentru mine. Ce trebuie să fac ca să am grijă de ea cât mai mult timp? Păi, în primul rând, trebuie îmbălsămată cu tot felul de plante, adică Serios? busuioc, Wow! mărar, frunze de nuc să fie prin prejur și naftalină, că după cum vedeți miroase după hol, că am intrat eu aici, adică asta este, ca să le păstrăm trebuie să înlăturăm. molile În ce mod ajută naftalina, busuiocul să se mențină? Păi, ele au un miros care nu le plac la... Ok, Da, am mirosul înțeles. lor le îndepărtează pe insecte. Deci să nu fie... Da. Dar încă o întrebare, atunci când le spălăm, cum trebuie spălate? Da, Asta este un asta e aspect altă- foarte da. important. Deci sunt anumite pete care Da. nu le poți lua cu apă și săpun sau... Da. Dar de înălbit să înalbesc cu săpun de casă, Ok. detergent în niciun caz, pentru că decolorează ața. Ok, foarte și interesant. leșie de cenușă sau de săpun. Leșia aia de săpun de casă trebuie păstrată și pusă în apă călduță, spălată și dacă vrem o înălbire perfectă, adică așa cum a rămas din război, adică Din strămoșii noștri. Așa, că ea se mai îngălbenește, ați văzut? Da, așa este. Deci, făcută, deci după ce s-a spălat cu apă caldă, limpezită cu apă rece, o băgăm iar în apă caldă cu leșie și săpun și o lăsăm așa cu săpun pe ea, cu clăbucul acela și pusă într-o pungă incoloră și băgată la congelator 24 de ore. Ce secret! Ia Și după aceea scoasă de acolo, absolut nu umblăm la ea, deci trebuie să fie pusă pe o tăviță ceva când o scoatem, pentru că nu avem voie să o sucim, să taie exact ca așa cum ai tăia cu lama, gheața a tăiat și pânza dacă sucim. Am înțeles. O lăsăm acolo, deci o scoatem pe tăviță, o lăsăm la să se dezghețe și apoi o lipezim și rămâne absolut cum a fost. Da. Am înțeles. Păi, doamna Rodica, eu zic că cei de acasă văd că deja sunt activi pe rețelele de socializare, dragii mei, și imediat am să vă citesc mesajele, însă acum vreau să mă ajutați, pentru că am o muncă foarte grea. Ia zi mai, Andrei, unde vrei să stau? În dreapta, în stânga, unde ți-e mai bine? Vrei să stau acolo? Hai, să stau aici ca să te ajut mai bine. Vreau să mă ajutați, dragii mei, uite, am să o pun așa pe mine și Andrei o să vină cu zoom pe mine. Bună dimineața, Andrei, Vătăjelu, și Laurențiu Popa de acolo de la butoane. Mă ajută el oare să facem un cadru? Nu se vede, adică... Ba da, că Andrei o să-mi facă niște cadre în așa mod încât să se vadă destul de bine și sunt curioasă, dragii mei telespectatori, să mă ajutați să aleg bine în această dimineață. Mai, Andrei, te rog să revii puțin acolo la cadrul acesta superb. Aceasta este simplă, însă mă ajutați dumneavoastră ceva cusături. în război, deci... Da. Super. Superb. Așa. Deci aceasta ar fi cu numărul 1, este simplă, o să mai avem una simplă, însă aceasta are ceva țesături, sau cum să zic, cusături, mai bine zis, cu ceva argintiu. Da? Deci nu este chiar simplă. Nu e chiar simplă, da. Hai să vedem pe a treia. Treia este simplă în sensul că are aceste broderii, sau cum să le numesc eu. Ele sunt șifonate, eu le-am scos din geantă, dar eu sunt cea mai fericită. Bun, aceasta ar veni așa. Mamă, deja sunt cea mai fericită în această dimineață. Aceasta este cu numărul 2 și are aceste broderii. Este puțin transparent, așa că atunci când o să o iau... Așa, iar aceasta este cea de-a treia. Ia să vedem, dragii mei. Bun.
Acum o să vă las pe dumneavoastră să votați, să nu credeți că îmi vin mari, pentru că o să bag așa, depinde cu ce o să o port eu. Cu o fustă, cu blu, că toată lumea acum poartă așa mai să lasă și jos. Deci uitați, aceasta este a treia. Așa că vă rog din tot sufletelul meu astăzi, la matinalul Fii Antenă, să mă ajutați, să votați care e, 1, 2 sau 3. Deci cea cu broderie, nu, de fapt cu țesătura aceasta argintie e prima, cea cu broderie e a doua și cea de-a treia e cea cu roșu, cu aceste imprimeuri superbe. Mamă, deci nu știu, oricum mi-a luat ochii una, dar nu vă zic, vă las și pe dumneavoastră să mă ajutați, că sunt curioasă. Și sunt tare încântată, în primul rând. Vă mulțumesc din tot sufletul, doamna Rodica. Mare drag. Mi-ați făcut, în primul rând, un cadou extraordinar, pentru că de curând a fost ziua mea. Iarăși, în weekend, pe 24 iunie, a fost ziua internațională a IEI și este un prilej de sărbătoare pentru țara noastră și vă mulțumesc din tot sufletul. Cum v-ați petrecut de această sărbătoare frumoasă, ziua IEI? Ați avut vizitatori să vadă colecțiile? Am avut două prietene care au venit după la Târgu Jiu, dar eram cu nepoței, nu prea a fost așa ok cum mi-aș fi dorit, nu pentru că eram cu nepoței, că asta e ceva plăcut, dar nu ai timpul suficient să explici, să arăți așa ce... Oricum, la mine e frumos și în curte, dacă stai, sunt multe flori acolo și ai ce să vezi și afară și foarte frumos. Înseamnă că vă place așa să vă ocupați de grădină, de tot ce ține de natură. Și eu la fel iubesc natura, iubesc grădina și mai ales iubesc ce mi-ați adus în această dimineață. Deja am primit mesajele dumneavoastră și, dragii mei, imediat după horoscop am să le citesc. Doamna Rodica, vreau să-mi spuneți cum sunteți dumneavoastră ca persoană, cu defecte și calități. Cum vă vedeți dumneavoastră? Spun asta că sunt curioasă să văd dacă vă ghicesc zodia. Nu știu dacă o ghiciți, dar... Vă văd așa o persoană docilă, calmă, liniștită, empatică. Ce să, ca orice om, am și defecte, dar e bine să ți le vezi și să încerci să ți le repari cumva. Nu știu, îmi vine să zic undeva rax, leu sau ceva cu săgeată, balanță, scorpion. Nu. Niciuna din toate? Nu. De data asta nu-mi iese. Berbec? Da. A mers. Da, oameni buni și matinali, am ascultat horoscopul în această dimineață minunată pentru mine. Sper că și pentru dumneavoastră să fie la fel de spectaculoasă și frumoasă, așa cum am aceste 3 I lângă mine și vă mulțumesc din suflet pentru toate mesajele transmise și trimise și gândurile dumneavoastră frumoase. Mă înclin ca de fiecare dată și vă mulțumesc din suflet. Doamna Rodica Pentoiu este, cum să zic, vinovată pentru această surpriză minunată făcută în această dimineață și vreau să-mi spuneți, doamna Rodica, cum ați achiziționat atât de multe I? De unde? Cum? În afară de faptul că am colindat toate satele pe unde am știut că sunt bătrâne și au așa ceva, eu fac și versuri și îmi spun anumite, cum să spun, povestioare ca să ajung la un text plăcut și despre care își dorește fiecare. Și când e vorba de cost, cât m-ar costa, eu spun o ie veche, foarte veche sau ruptă, cum ar fi, că o recondiționez. Deci o desfac definitiv și o fac de la început. Ce frumos, doamna Rodica, am primit și foarte multe mesaje. Mădălina, ce faci? Să știi că mă uit la emisiunile tale și sunt foarte frumoase, ține-o tot așa, te iubesc. Și îmi spune doamna Mariana Măcarin acest mesaj. Mădălina, eu zic să o alegi pe cea roșie, că-ți vine bine, te iubesc. Oh, doamnă dragă, vă mulțumesc din suflet. Și mesaje primite pe rețelele de socializare, mai exact pe Facebook, am primit așa. Bogdan Zanfiroiu, cea cu roșu la gâte prinde de minune. Mama mea, Maria Mitu, spune numărul 1, adică cea cu broderia asta
cu cusătura de argintiu. Gorgoș Eugen, numărul 3, adică cea roșie. Adrian Monafu, numărul 3. Gorgoș Eugen spune: bună dimineața, o zi frumoasă. Claudiu Sândulescu, ziua de astăzi să fie un prilej, pentru dumneavoastră un prilej de mare bucurie, și ne spune bună dimineața. Maria Mitu, bună dimineața, salutări invitatei, mult succes în continuare pentru frumoasele costume populare, calde îmbrățișări. Adrian Monafu vă salută, vă salută și pe dumneavoastră, distinsa invitată, multă baftă în tot ceea ce face. Ce pasiuni are distinsa invitată. Daniel Țârlea, o zi frumoasă și o dimineață minunată. Ce să zic, multe mesaje, vă mulțumesc din tot sufletul. Și doamna Rodica, cum îmbinați dumneavoastră, deci ce pasiuni mai aveți, ca să-i răspundem concret lui Adrian? Ce pasiune, adică... Ce faceți în timpul liber? Nu știu, vă plimbați? Pe lângă faptul că vă relaxați, eu știu, acolo la croitorie. Eu lucrez foarte mult, asta e relaxarea mea. Serios? Adică când vin de la grădină obosită, mă odihnesc, lucru de mână. Ce frumos! Da, îmi place foarte mult să fac teste, scriu, deci toate melodiile care le am, că am vreo 23, le-am făcut eu, sunt din inima mea, din viața care am avut-o, deci și fac și la alții, da, și așa mai câștig câte o ie. Ah, ce frumos! Da, și asta îmi place, să cânt, să lucrez costume naționale și să lucrez la grădină, adică să îngrijesc și florile. Nu-mi place în mod deosebit, dar trebuie. Am mai primit un mesaj, Daniel Țârlea, numărul 3. Deci până acum câștigătoarea ar fi cea cu roșu, doamna Rodica. Așa că haideți să vă invit, pe lângă faptul că mi-ați făcut acest cadou minunat, să le facem un cadou frumos și celor de acasă cu cântecul dumneavoastră popular. Așa că, dragii mei, la matinal, haideți să vă încântăm cu ceva frumos din partea artistei doamna Rodica Pentoiu. Fără rost, rămăsei cu 2 copii, că nu văzui ce iubi. Cu palma de-am luat-o în față, porni cu fetele mele, văd cea mai mare avere, că au fost tare cumințele, ci nu s-ar mândri cu ele, dar și ginerele meu e pâinea lui Dumnezeu. Lume dragă am cine pot, și al meu e pământul tot. Lume dragă, fă-cui treaba.
aibă de toate, să ajungă oameni cu carte. Văd că am muncit cu folos și îmbătrânesc frumos. Azi viața m-a răsplătit, că am avut suflet cinstit. Anii mei trecuți se văd, mă uit cu drag în cărări. Anii chiar de-au cam trecut, mulțumită-s ce-am făcut. Nici la bani nu le-am dat foc, nu i-am jucat la noroc. Că atunci când noi mai putea să trăiesc din munca mea, nu vreau să le cad cu greu și-aș vrea să-i ajut tot eu. De asta vă spun că-i frumos să privesc de sus în jos. Ce-am făcut sunt mulțumită, sunt o mamă fericită. Ce piesă minunată, doamna Rodica, și ce versuri. Mi-a spus că asta este ce ați trăit dumneavoastră. Da, toate sunt. O singură piesă nu este a mea, care este de la doamna Maria Lătărețu. Încolo, toate piesele sunt numai din viața mea. Of, Doamne, dar ce poveste frumoasă. Cred că sunt destul de multe doamne care se regăsesc în aceste versuri, zic eu. Păi, sigur că... Vreau să-mi spuneți eu puțin de muzică populară, cum ați început, când ați început? Am început foarte târziu pentru că tăticul nu a vrut să cânt și eu i-am respectat decizia asta a lui. Adică noi am fost frați mulți, dar n-am ieșit din cuvântul lor. Și e bine să-ți asculți părinții, că Dumnezeu mi-a făcut parte până la urmă. Când s-a măritat fata cea mare, m-a auzit ginerele meu cântând prin baie și el m-a îndemnat foarte mult. Zice, nu se poate așa ceva, dacă e vorba de bani, eu vă ajut și trebuie să ne lăsați amintirea cu vocea dumneavoastră. Și am mai insistat și am încercat, zic, hai mă, să fac o melodie, două. Vreau să-mi spuneți ce reprezintă pentru dumneavoastră portul popular, doamna Rodica? Portul popular, ce să reprezinte? Tot ce înseamnă român. Nu știu, iubesc atât de mult portul ăsta pentru că eu până la aproape 50 de ani nu am îmbrăcat un costum național, adică n-am avut ocazie și acum cred că de asta am intrat așa adânc în situația asta sunt cea mai mare colecționară de ei din Oltenia, adică dacă cineva mă poate contrazice, să ne batem în ei. Da, m-aș bucura să văd și pe altcineva că iubește atât de mult portul popular și iile, adică să ai o colecție așa impresionantă cum am eu. Doamna Rodica, din ce zonă vă place cel mai mult designul unui costum popular? Aveți o zonă anume? Pentru că știm cu toții, portul popular este diferit în funcție de zone. Da. Aveți vreo zonă preferată? Păi eu iubesc zona mea, evident, dar cum să spun, și Gorjul, că cam ce poartă ei, purtăm și noi. Deci și cu vișiniul ăsta roșu închis și la noi se poartă mult. Chiar dacă nu am venit așa îmbrăcată, dar se poartă mai mult în culori, toate culorile posibile, cât mai multe flori, adică. Dar eu m-am îmbrăcat cu această ie pentru că pentru mine e nouă
chiar dacă are 110 ani, la mine a venit și e nou. Vreau să-i mulțumesc din suflet doamnei Maria Iuva, care ne-am întâlnit după 36 de ani, am lucrat împreună. Și dacă ne-am întâlnit, am vorbit despre situația asta, adică despre ce mă ocup eu, cu ce mă ocup acum, pensionară. Și zicea, păi am și eu o ie pentru tine. Și când am auzit, m-am dus acolo, sunt aproape 100 de kilometri până la ea, dar m-am dus. Și mi-a dat și marame și ie asta. Și eu îi mulțumesc din suflet și de asta am îmbrăcat ea asta, pentru mine e nouă. Deci vedeți cum este doamna Rodica, dar din dar se face rai. Și ce bucurie ați avut dumneavoastră când ați primit acea ie. Vreau să vă spun că este același sentiment, mai ales pentru mine că este prima, o ie autentică. Și vreau să-mi spuneți în câți ani ați strâns toate aceste ii? Nu sunt prea mulți, cred că sunt cam 11 ani. 11 sau ani. 12, deci la 49 de ani am început eu să cânt și atunci, neavând niciun costum național, m-am dus la o cumnată de-a mămicăi și i-am cerut un costum, ea mi l-a dat cu totul, a zis că dacă e să te văd la televizor, ți-l dau cu drag. Și sigur că după prima ie aceea care am primit-o de la cumnata ei, am început și eu să lucrez model mai micuț. După aceea mi-a venit mie ideea, hai mă, să mă apuc să lucrez și eu ii. Și de atunci, deci am cam 12 ani așa, de când colecționez și lucrez și confecționez și recondiționez, deci cu asta. Iar muzica populară câți ani? Păi tot de atunci, de când s-a măritat fata cea mare și ginerele meu m-a depistat. Păi eu zic că facem în felul următor, doamna Rodica, să le îmbinăm perfect cu cea de-a doua piesă și videoclip și să-i încântăm în continuare pe cei de acasă, cei care ne urmăresc la această oră, cu cea de-a doua piesă, doamna Rodica Pentoiu, pentru dumneavoastră, dragii mei, acum. Te-aș putea viața întoarce, Doamne, câte aș mai face, că-a trecut viața ușor și de multe îmi e dor mai. Doamne, de-aș mai fi odată cu anii tineri de fată, aș fi viața să-mi trăiesc și pe cine să iubesc mai. De-aș putea face minuni, mai, aș face oamenii buni, mai, ce e astăzi pe pământ, mai. Doamne, n-am mai fost nici când, mai.
lumea fericită și ea de necaz mai uită. Umple un pahar cu vin, norii pleacă așa cum vin, mai miroase câte o floare de n-ai altă alinare. De-aș putea face minuni, măi, aș face oamenii buni, măi, ce e astăzi pe pământ, măi, Doamne, n-am mai fost nici când, măi. Dumnezeu pe toți ne vede, El din ochi nimic nu pierde. De vrei câte un ajutor, uită-te însuți la cer, mai. Nu te mai gândi la lume și trăiești un pic mai bine. Tot ce-i muncă și avere se ceartă alții pe ele. De-aș putea face minuni, mai, aș face oamenii buni, mai, ce e astăzi pe pământ, mai, Doamne, n-am mai fost nici când, mai. Doamnelor și domnilor, minunile se întâmplă atunci când îți dorești cu ardoare ceva. N-are cum să nu se îndeplinească nimic din ce visezi. Trebuie să-ți dorești doar și cu siguranță se îndeplinește, așa cum astăzi mie mi s-a îndeplinit această dorință de a cunoaște-o pe doamna Rodica Pentoiu și de a primi în dar cel mai frumos cadou, o ie autentică. Doamna Rodica, vreau să-mi spuneți puțin, ați insuflat această îndeletnicire de a crea costume unei fete, fata dumneavoastră sau una dintre ele? Știu că aveți două fete, nu? Da, am două fete, dar din păcate nu lucrează niciuna, adică au și timpul prea încărcat. Una este în Anglia, cea mare, Alina. Da. Și vă dați seama, are doi copii, nu poate să... Așa îi place. Le-am făcut și lor costum. Soarele este un mare maestru. Când apune, aduce liniște. Când răsare, aduce speranță. Bună dimineața, razele dimineții! Mădălina Mitu spun astăzi prezent pentru această ediție, unde m-am gândit să invit pentru dumneavoastră un creator și un om iubitor de creații pentru cultura noastră, de muzica populară și de portul nostru. Cartea de vizită a românului în străinătate este chiar ea. Îi spun bun venit în premieră la matinalul artistei, doamna Rodica Pentoiu. Bună dimineața, doamna Rodica! Bună dimineața! Mulțumesc pentru invitație din suflet. Cu mare drag, doamna Rodica, și am mare emoții, dragii mei telespectatori, căci ce credeți? Atunci când ai multe dorințe și tot timpul spui îmi doresc ceva, îmi doresc, vreau cu ardoare, la un moment dat, ce credeți? Universul aude, Dumnezeu aude și îți îndeplinește aceste dorințe. Și vreau să vă spun că radiez de fericire în această dimineață, pentru că doamna Rodica are o inimă atât de mare și un suflet atât de bun, încât atunci când mi-a spus că este o colecționară de costume, de ii, și are o colecție impresionantă acasă despre care o să vorbim și despre, bineînțeles, muzică. Și i-am zis, doamna Rodica, de când îmi doresc și eu, bineînțeles cum fac eu de obicei. Și doamna Rodica mi-a îndeplinit în sfârșit această dorință. Doar că ce credeți, dragii mei telespectatori, o să am de muncă și de furcă, pentru că imediat o să vi le arăt. Am primit 3 i și trebuie să-mi aleg una. Deci o decizie mai dificilă nu putea exista alta decât aceasta, să alegi o ie. Păi cum poți să alegi când toate sunt superbe și se vede că au și ceva istorie, adică nu sunt moderne, sunt ii autentice. Și cu această ocazie, dragii mei telespectatori, după ce ascultăm vremea, o să am nevoie de ajutorul dumneavoastră,
pentru ca să vă prezint aceste I și vreau să mă ajutați să-mi aleg una, așa că o să votați pentru mine ce I e să-mi aleg de la doamna Rodica, cadou am primit și vreau să vedem ce să aleg, că eu nu știu ce să aleg, așa